În lună cădăurilor și a faptelor bune, copiii de la centrul de zi Casa Zâmbetelor a Fundației Sacro Cuore din Baia Mare au oferit și ei un dar la sfârșitul săptămânii trecute, un mic spectacol. Sunt copii care aparțin unor grupuri sociale vulnerabile, care în fiecare zi, de luni până vineri, vin în Casa Zâmbetelor și sunt ajutați de voluntari. Voluntarii sunt în special elevi ai liceelor din Baia Mare, care astăzi, tocmai pentru că de-a lungul întregului semestru au dăruit timp, energie, răbdare, talente și așa mai departe pentru copiii din centru de zi, astăzi a venit rândul lor să-și primească darul. Centrul de zi Casa Zâmbetelor este frecventat de peste 40 de copii, iar de aceștia se ocupă aproape tot atâția voluntari. Și pentru generozitatea și implicarea lor au fost recompensați cu această mică reprezentație. Voluntarii au pregătit darurile prieteniei, fiecare voluntar a adoptat între ghilimele un copil de la Casa Zâmbetelor și într-o altă manifestare care a avut loc în 6 decembrie de Sfântul Nicolae, voluntarii au fost cei care le-au dăruit copiilor darul pregătit de ei. Copiii au primit și ei la finalul programului daruri, așa cum se întâmplă de obicei în luna cadourilor.